Bună tuturor! Astăzi v-am adus exerciții pentru un picior plat sau plafus, adică voltă plantară căzută sau aplatizată. Veți avea nevoie de un pix, de o minge de orice fel din cauciuc sau minge de tenis golf și de un prosopel. Astăzi vă voi arăta exerciții din așezat și data viitoare din stând și exerciții din mers. Care este scopul acestor exerciții? Să întărim musculatura tălpilor, a gleznelor și a gambelor și vom începe cu niște mobilizări. Și ridic vârfurile către mine, mă ridic pe călcâie și mă împing înapoi și mă ridic pe vârfuri. Rulați-vă pe tălpi. Recomand să executați 3 serii, a câte 10 repetări. Eu voi face doar o serie din fiecare exercițiu. Ok? Deci rulez, trag vârfuri către mine și mă ridic pe vârfuri și mă ridic pe călcâie. După care pot să rămân și fac doar ridicări pe vârfuri. Dacă vi se pare ușor, puteți să executați și mai multe serii, dar minim 3 serii. Strânge la gambe și la fel pot să fac și ridicări pe călcâie. Lucrează tibialul anterior, da? Te simți pe partea anterioară, lângă tibie, mușchi, și pot să lucrez să țin și mai mult până ține un expir. Pot să le fac mai rapide. Ok? După care pot să combin și pot să fac ridicare pe călcâie, fac o rotație în lateral și așez. Și ridic pe călcâie, pivotez pe călcâie și așez în interior. Deci deschid, închid tălpile, vârfurile, pivotăm pe călcâie. La fel, 3 serii din fiecare. După care pot să fac același lucru pe vârfuri. Mă ridic pe vârfuri, rotez, pivotez pe vârfuri, duc călcâile în afară și le așez și le duc înăuntru și le așez. Inspir, expir, cobor. Încă 2. Bun. Bun. Iar acum vom ridica partea interioară a tălpilor. Vă recomand să țineți genunchii din lateral cu mâinile, ca să nu lăsați în afară, în lateral, în abducție, pentru că atunci se ridică automat tălpile, da? Deci încerc să mențin și doar din gleznă încerc să ridic partea interioară a tălpilor. La fel, 3 serii, a câte 10 repetări. Bun. După care vom merge cu degetele de la picioare, ca și o vierme. Trag în față și pot împinge la fel înapoi. Încă o dată. Bun. Și acum o să avem nevoie de obiecte. Și luăm un pix, un creion și punem sub degete și încercăm să prindem cu degetele creionul. Nu este atât de ușor cum pare. Încerc să prind. Și să-l ridic. Cobor, așez, relaxez degetele și încerc să-l prind și să-l ridic. La fel, încerc să execut 3 ori 10 pe fiecare picior. Ok, faceți și cu celălalt. Prind cu degetele și încerc să susțin, să-l ridic. La fel, 30-30 pe fiecare parte. Bun, să vedem
mingiuță. Așez sub o talpă și efectiv mă masez. Împing, fac presiune pe minge. Dacă este moale și din cauciuc, poate vi se pare că e mai ușor. Dacă este mai tare, o să simțiți că poate să fie un pic și dureros, dar orice fel de minge e ok, sau puteți să schimbați, să faceți cu mai multe feluri de mingi, ca să activăm receptorii din talpă, ca să ne relaxăm la fascia plantară, să fac presiuni, ok? Deci pot să fac, să rulez pe fiecare talpă, 3 ori 10, după care să las exact la mijloc, la bolța plantară și să fac aici presiuni, ok? Împing în jos. La fel, pentru fiecare picior, 3 ori 10 repetări. Împing în jos, fac presiune. Ok. După care, un prosopel sau poate să fie și o bucată de hârtie. La fel, încerc să prind, să ridic și cu unul și cu celălalt, de 3 ori 10 bucăți. Dacă aveți o coală de hârtie sau mai bine prosop de hârtie să fie moale, puteți încerca să-l rupeți în bucăți cu degetele de la picioare. Ok. Și astea au fost exercițiile din așezat. Vă aștept data viitoare cu exerciții din stând și din mers pentru picior plat. Mulțumesc!